Bună ziua, dragi profesoare și dragi profesori! Mă numesc Ana Maria Dragomir și vă voi povesti despre jocurile digitale și imaginația civică. Vă voi propune câteva jocuri pentru grupuri de vârstă diferite pe care le-ați putea folosi la clasă, la educația civică sau educația socială, însă și la alte materii. Sunt studentă în anul al 3-lea de doctorat la Centrul de Excelență în Studiul Imaginii de la Universitatea din București, unde studiez jocurile digitale prin prisma educației experiențiale. Mă interesează aspecte legate de experiența și proiectarea jocurilor digitale care fac posibilă învățarea activă prin experiență. Jocurile pe care vi le propun sunt Interland, Quandary și The Westport Independent. Acestea au mai ales de-a face cu dezvoltarea competențelor socio-emoționale, precum cunoașterea de sine sau conștientizarea relațiilor cu cei din jur, însă întăresc de asemenea abilitatea de empatizare și gândirea critică. Înainte să vă prezint jocurile, vreau să conturez câteva aspecte importante. Jocul digital este relativ tânăr în comparație cu radioul, filmul sau televiziunea. La fel ca oricare tehnologie nouă la vremea ei, jocurile digitale inspiră atât entuziasm cât și neliniște. Multe studii de la început de secol 21 au căutat legături între jucatul pe calculator și comportamentul antisocial sau violent, iar efectele jucatului excesiv sunt în continuare cercetate. Încă învățăm despre cum jocurile digitale, ca mijloc de comunicare și divertisment, ne modelează percepția și înțelegerea despre lume. Jocul a fost dintotdeauna un mijloc prin care ne-am dezvoltat imaginația și diferite alte abilități, de la îndemânare fizică, la coordonare și colaborare cu alții și prin care am învățat diferite coduri sociale. Acum trăim într-o epocă în care pașii tehnologici sunt rapizi și chiar uriași. Dezvoltările tehnologice au extins șocul în spațiul digital, unde acesta este atât un mijloc de divertisment, însă și un spațiu în care continuăm să deprindem competențe și abilități, de la gândirea critică și rezolvarea de probleme, la organizare, reziliență, empatie și așa mai departe. În ultimele decenii, jocurile digitale au crescut spectaculos în popularitate și au devenit o parte importantă din experiența multor persoane. Jocurile digitale fac posibilă învățarea activă, prin acțiune, deoarece implică și imersează utilizatorul în lumea construită de către dezvoltatori. Jucătorul învață activ despre lumea jocului prin a o explora și parcurge misiuni prin care întâlnește personaje și povestea lor, adună și recuperează anumite obiecte sau rezolvă probleme în diferite feluri. Mai mult, după cum spune James Paul G., jocurile digitale sunt doar jumătate din poveste. Cultura bogată care a crescut în jurul lor hrănește valori, principii și practici precum colaborarea, transparența, mentoratul informal și co-crearea. Introducerea jocurilor digitale în educație ar putea aduce la clasă dimensiunea aceasta participativă a culturii construite în jurul lor. Sunt câteva aspecte tehnice importante legate de accesarea și utilizarea jocurilor digitale. În primul rând, e nevoie de un dispozitiv digital, fie el PC, laptop, telefon, tabletă sau consolă, iar unele jocuri au anumite cerințe de procesare. De multe ori e necesară și conectarea la internet. Majoritatea jocurilor au costuri asociate în diferite feluri, precum prețul de la raft, abonamente sau microtransacții, însă există multe jocuri în domeniul public care pot fi accesate gratuit. Limba de circulație este adesea engleza, însă multe jocuri sunt localizate, adică au fost traduse la nivel de interfață sau integral în diferite limbi, inclusiv în limba română. În final, este important de luat în considerație adecvarea jocului pentru grupele de vârstă. Pentru aceasta, există câteva resurse valoroase la care puteți apela. PEGI sau Pan-European Game Information clasifică în continuu jocuri pentru diferite grupe de vârstă și oferă un ghid rapid pe care îl puteți consulta. O altă resursă valoroasă este Common Sense Media, o organizație non-guvernamentală care se concentrează pe evaluarea diferitelor produse media, destinate atât copiilor cât și adulților.
Părinții contribuie adesea la aceste evaluări și platforma conține informații despre multe jocuri educaționale. Modalitatea cea mai potrivită de a determina accesibilitatea și adecvarea conținutului este de a vă informa și testa jocurile înainte de a le introduce la clasă. Primul joc pe care vi-l propun se numește Interland și face parte din proiectul Eroii Internetului. Interland a fost produs de Google, este disponibil în limba română, poate fi accesat pe orice dispozitiv care permite navigarea pe internet prin browser, iar grupul de vârstă recomandat este de la 7 la 12 ani. Proiectul Eroi Internetului este intens promovat în România de către asociația AdFaber. AdFaber este o organizație non-guvernamentală care se implică activ în introducerea educației digitale în școlile de stat. Până acum, mii de cadre didactice din toată țara au parcurs webinare și sesiuni de pregătire organizate de AdFaber și au folosit programa Eroi Internetului împreună cu jocul la clasă. Interland este compus din 4 mini-jocuri, unde fiecare joc poate dura între 10 și 15 minute sau în funcție de ritmul jucătorilor. Mini-jocurile ilustrează practici de bază de conduită digitală, precum protejarea datelor personale, distribuirea responsabilă de mesaje sau identificarea adevărului de fals. Unul dintre aspectele cele mai interesante la Eroii Internetului este că fiecare minijoc folosește un stil diferit care se potrivește cu tema adresată. De exemplu, în Muntele Atenției, genul de joc este unul de puzzle. Genul acesta de joc subliniază răbdarea în gândire și angrenează capacitatea noastră de reflexie. Înainte de a potrivi diferite părți sau obiecte, trebuie să observăm și să analizăm. Jucătorul trebuie să potrivească anumite mesaje sau tipuri de informație cu persoanele potrivite și să evite distribuirea lor către persoane nepotrivite. Astfel, jucătorul trebuie mai întâi să observe personajele și diferitele căi de transmisie prezente pe ecranul de joc. Apoi, trebuie să potrivească calea de transmisie cu destinația potrivită. Fiecare rezultat al distribuirii este confirmat de către joc printr-un mesaj care întărește obiectivul didactic într-un mod prietenos, inclusiv atunci când soluția este greșită. În mini-jocul Tărâmul Amabilității, mizele sunt empatizarea și răspunsul la negativitate. Genul de joc este unul de tip platformă, unde jucătorul manevrează un personaj de-a lungul ecranului, făcându-l să sară de pe un obiect pe altul pentru a aduna și folosi obiecte ajutătoare. Personajul manevrat de jucător înveselește personaje triste și ia măsuri împotriva răspândirii negativității. Acțiunile din joc amintesc de acțiuni pe care copiii le-au întâlnit sau le vor întâlni în spațiul online, cum ar fi reacțiile de încurajare și de susținere a prietenilor sau blocarea și raportarea comportamentului agresiv. Repetarea acestor gesturi pe parcursul jocului ajută la consolidarea legăturilor dintre diferite acțiuni și rezultatul lor, unde jucătorii ar putea asocia mai rapid diferite tipuri de comportament cu efectele lor din viața de zi cu zi. Pe lângă Interland, proiectul Eroii Internetului pune la dispoziție o programă școlară pentru profesori și pentru familii un ghid al conduitei pe internet. Programa școlară include planuri de lecții și activități împărțite în 5 capitole. Fiecare capitol dezvoltă noțiuni de bază privind comportamentul civic și siguranța online. Ați putea folosi în totalitate sau parțial programa Eroi Internetului la ore de educație civică, educație socială, la dezvoltare personală sau la dirigenție, ori ați putea folosi mini-jocurile ca suport pentru obiective didactice în alte materii. De exemplu, pentru comunicarea în limba română, elevii ar putea transforma experiența lor de joc în povestire orală și cu ajutorul dumneavoastră ar putea înțelege aplicat structura unei narațiuni. Urmând parcursul misiunilor din joc, elevii ar formula începutul, cuprinsul
și încheierea povestirii și ar identifica personajele întâlnite și rolul lor în povestire. Ar putea povesti fie din perspectiva lor ca personaj principal, ori din perspectiva altor personaje. Următorul joc pe care vi-l propun este Quandary. Acesta este disponibil în limbile engleză și spaniolă și grupul de vârstă recomandat este de la 8 la 14 ani. La fel ca Interland, Quandary poate fi accesat gratuit în navigator sau poate fi descărcat pe dispozitive mobile, precum telefon sau tabletă. A fost dezvoltat acum 10 ani de o echipă de experți în studiile despre copii, în educația socio-emoțională și în dezvoltarea de jocuri. Jocul pune un accent puternic asupra dezvoltării gândirii critice și a înțelegerii perspectivelor celorlalți și s-ar potrivi perfect la orele de educație civică, de dezvoltare personală sau la dirigenție. Jucătorul preia rolul unui capitan de navă spațială și trebuie să administreze și să reprezinte interesele unei colonii aflate la 30 de ani lumină distanță de Pământ. Jocul oferă 4 episoade diferite, în care sunt explorate confruntări sau dileme etice care pot apărea în comunitate. De exemplu, în episodul Water War, apa din fântâna comună nu mai este potabilă, iar proprietarul singurei fântâni cu apă potabilă nu este de acord ca membrii comunității să o folosească fără a plăti. Jucătorii trebuie să găsească o soluție prin a aduna informații de la membrii comunității. Apoi, trebuie să sorteze informația primită de la fiecare personaj în categoriile potrivite. După identificarea soluțiilor, jucătorul alege 2 dintre ele și le prezintă comunității din joc pentru dezbatere. Personajele de pe ecran vor exprima diferite opinii privind soluțiile prezentate, iar jucătorii pot încerca să influențeze opiniile acelea aducând argumente relevante. Contribuția majoră a jocului Quandary este că ajută mai ales la înțelegerea diferențelor dintre fapt, opinie și soluție. Distingerea dintre fapt și opinie stă la baza dezvoltării gândirii critice, deoarece ne ajută să luăm decizii sau să acționăm în baza dovezilor mai degrabă decât după păreri. De asemenea, jocul oferă ca exercițiu susținerea argumentelor cu dovezi și luarea în considerare a punctelor de vedere diferite sau a contraargumentelor. Această strategie de joc promovează acceptarea diversității în opinie și transmite ideea că deciziile care afectează o comunitate întreagă sunt corecte atunci când sunt bine informate, inclusiv privind părerea membrilor comunității. Parcurgerea oricărui episod din Quandary ilustrează traiectoria unui proiect pentru comunitate într-o societate democratică, de la ascultarea și înțelegerea diferitelor opinii și argumente, la dezbaterea publică și la evaluarea proiectului în cadrul unui spațiu decizional central. Ajută la dezvoltarea gândirii critice prin a pune un accent puternic pe distincția dintre fapt, opinie și soluție. Și în final, poate contribui la dezvoltarea abilității de a susține un punct de vedere cu dovezi și argumente valide, iar aceasta poate fi utilă atât în școală cât și în viața de zi cu zi. La fel ca la Interland, dezvoltatorii jocului au creat materiale educaționale pe care profesorii le pot utiliza pentru a dezvolta diferite tipuri de lecții. Aceste materiale pot fi descărcate de pe platforma jocului și adaptate în funcție de materia pe care o predați. De asemenea, dezvoltatorii încurajează utilizarea jocului ca punct de pornire pentru învățarea prin proiect sau Project-Based Learning, unde elevii, în echipe sau individual, ar folosi metodele de investigație și soluționare din joc pentru a aborda situații reale din comunitate, fie ele din cadrul școlii sau din localitate. Al treilea joc pe care vi-l propun este The Westport Independent, dezvoltat de 0010 în 2016. Jocul acesta a fost dezvoltat inițial cu scop comercial,
însă dezvoltatorii au decis să-l pună în domeniul public și astfel poate fi descărcat gratuit pe dispozitive precum laptop, tabletă, telefon sau calculator cu sisteme de operare Windows sau iOS. Jocul e disponibil doar în limba engleză, iar cerințele de procesare și operare sunt minime. Spre deosebire de Interland și Quandary, Westport Independent nu a fost dezvoltat intenționat pentru contexte educaționale. Însă acesta ilustrează într-un mod deosebit felul prin care jocuri comerciale pot fi utilizate la clasă. L-ați putea folosi începând cu clasa a 7-a sau a 8-a la educația socială, educația civică, limba engleză sau la istorie. Jocul este potrivit mai ales pentru subiecte precum relația dintre mass media și opinia publică, relația dintre jurnalism și democrație sau cenzura și propaganda din perioada comunistă. Westport Independent este un joc de simulare și e descris chiar ca un simulator de cenzură. Jucătorul ia rolul unui editor șef al unui ziar independent în anii 1940, într-un oraș fictiv numit Westport, dintr-o țară guvernată de un partid totalitarist și corupt. Punctul de plecare al jocului este anunțul introducerii unei legi care ar înlocui jurnalismul independent cu propaganda de stat. Misiunea jucătorului este de a influența opinia publică înainte ca legea să intre în vigoare. Ca editor șef, jucătorul alege articole pentru publicare și, dacă dorește, poate schimba conținutul acestora. Poate modifica titlul sau cenzura oricare și oricâte paragrafe din știrea respectivă. Oricare modificare adusă poate schimba semnificativ înțelesul știrii. De altfel, jocul include câteva elemente de strategie. Jucătorul încredințează redactarea știrilor unei echipe de jurnaliști, așează în pagină știrile și se ocupă de partea de marketing, adică decide câte ziare sunt distribuite în cele 4 districte ale orașului fictiv. Scăderea, menținerea și creșterea popularității ziarului sunt strâns legate de posibilitatea schimbării sociale. Poveștile redate în Westport Independent pot genera oportunități de reflectare, unde jucătorii conectează problemele înaintate de joc cu situații din lumea reală. Jocul permite experimentarea cu diferite strategii de comunicare, relatări obiective sau echidistante, trunchierea știrilor, menținerea discursului partidului totalitarist și formulări senzaționaliste. Efectele deciziilor editoriale pot servi ca puncte de pornire pentru discuții în clasă, astfel încât elevii ar putea dobândi o înțelegere aplicată asupra felurilor prin care accesează și consumă informația. Discuțiile acestea ar putea întări conștientizarea diferențelor dintre sursele oficiale de știri, cele independente și presa tabloidă de scandal sau de propagandă. Puteți astfel deschide discuții despre rolul jurnalismului în procesul democratic, în modelarea gândirii civice și despre diferite feluri în care informația este produsă, circulată și consumată. Ați putea folosi Westport Independent în continuarea jocului Quandary. Westport Independent duce mai departe înțelegerea despre opinia publică prin prisma influenței presei și a mijloacelor de comunicare în masă. Un posibil plan de lecții construit în jurul lui Westport Independent ar viza conștientizarea relației cu diferite surse de informare și ar putea fi structurat pe parcursul a 2 săptămâni sau ore de curs. Obiectivele de învățare ar fi definirea conceptelor de jurnalism și opinie publică, înțelegerea relației dintre jurnalism și formarea opiniei publice, identificarea diferitelor tipuri de presă și dezvoltarea gândirii critice și a abilităților de analiză media. Materialele necesare ar fi proiector și ecran sau tablă, fișe de lucru cu întrebări și exerciții, dispozitive digitale cu jocul The Westport Independent și articole de știri pentru analiza în clasă.
În prima săptămână sau oră de curs, ați putea începe cu o discuție deschisă despre ce înseamnă jurnalism și opinie publică, pentru a sonda înțelegerea inițială a elevilor. Ați putea continua cu o prezentare sau discuție interactivă pentru definirea conceptelor de jurnalism, părtinire și opinie publică, ilustrând cu exemple din lumea reală, din prezent sau trecut. Restul orei de curs ar putea fi dedicat activității de joc cu o discuție scurtă de încheiere. Activitatea ar putea fi parcursă în grup, în echipă de câte 2 sau 3 colegi. Aceștia vor observa activ deciziile editoriale și rezultatul lor după fiecare tură de joc, notând observațiile pe fișele de lucru. Ați putea de altfel vizita fiecare echipă în timpul jocului și sonda impresiile acumulate prin scurte discuții de 2 sau 3 minute. La discuția de încheiere, echipele vor împărtăși impresiile dobândite și observațiile despre cum deciziile lor au influențat opinia publică. Ca temă pentru acasă, ați putea invita elevii să acorde atenție surselor de informare pe care le întâlnesc în viața de zi cu zi. Ar putea selecta 2 sau 3 și defini fie că sunt buletine de știri, reportaje, articole, postări pe rețele sociale și să noteze dacă acestea i-au ajutat să-și formeze o opinie despre ceva. În a doua săptămână sau oră de curs, ați putea începe prin a recapitula experiențele cheie din joc și a sonda observațiile pe care elevii le-au adunat acasă sau între timp. Ați putea introduce printr-o prezentare sau discuții interactive conceptul de responsabilitate socială a jurnaliștilor și diferite tipuri de presă. Ați putea continua cu un exercițiu unde elevii în echipe de câte 3 sau 4 ar analiza câteva exemple de știri sau surse de informare pe care le-ați pregătit dinainte. Ar observa și nota ce emoții sau reflexii stârnesc acele surse de informare și apoi le-ar categorisi în baza celor învățate. La încheierea orei, ați putea deschide o discuție liberă despre calitatea articolelor analizate din punct de vedere jurnalistic și ce efect ar putea avea în societate, anume dacă acestea mențin obiectivitate sau echidistanță, ori altfel dacă inflamează, sau sunt opinii sau comentarii privind un fapt sau o situație. Ca temă, i-ați putea invita pe elevi să creeze 2 știri din perspective diferite despre o situație. Atât perspectivele cât și situația ar fi la alegere. Elevii ar putea de asemenea redacta o scurtă reflexie despre intențiile lor editoriale. Puteți adapta modulul pe care vi l-am propus în funcție de interesele dumneavoastră de predare, iar jocurile pe care le-am exemplificat sunt doar câteva pe care le puteți găsi pe diferite platforme. Există numeroase resurse pe care le-ați putea accesa pentru a explora potențialul pe care jocurile digitale l-ar putea aduce în practica pedagogică. Am menționat deja Common Sense Media, care agregează o suită largă de evaluări și recomandări pentru familii și profesori, inclusiv informații despre jocuri digitale educaționale pentru diferite materii. O altă resursă utilă este Games for Change, o organizație cu o vechime de peste 20 de ani care promovează jocuri cu impact social semnificativ în școli și societate. Pe platforma Games for Change poate fi găsit un catalog cu sute de titluri de jocuri și experiențe digitale interactive care ar putea fi considerate pentru utilizare în clasă. În România, în anul 2022, a fost aprobat opționalul EduGaming pentru clasele 5-6. Articolul din Monitorul Oficial oferă informații cuprinzătoare, din care ați putea identifica beneficii, strategii și abordări de utilizare a jocurilor digitale în clasă. De altfel, organizația AdFaber oferă deja un opțional construit în jurul proiectului Eroi Internetului. De asemenea, RGDA, Asociația Dezvoltatorilor de Jocuri din România, dezvoltă diferite proiecte de informare și promovare a industriei naționale dezvoltatoare de jocuri digitale. Suita de jocuri pe care le-am ilustrat la începutul acestui modul reprezintă doar o mostră din jocurile dezvoltate de către studiouri românești. În ultimii ani,
RCTA a început să promoveze utilizarea jocurilor în școli și să organizeze diferite evenimente cu profesori în toată țara. Nu în ultimul rând, Video Games Europe oferă o suită de resurse, de la un kit de utilizare a jocurilor în clasă, reactualizat în 2023, la un catalog de jocuri cu potențial educativ și la un curs online deschis pentru profesori care doresc să integreze jocul digital în clasă. Sper să vă inspirat curiozitate pentru ce pot aduce jocurile digitale la clasă. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o explorare fructuoasă a lumii jocurilor digitale și a culturii construite în jurul lor, pentru a aduce ce e mai bun din fenomenul acesta în educație.